Asta ne lipsește, uite. Nu avem și noi o fumătoare de asta. Păi Să facem busule, carne. decât să-ți iei o Dacie de nouă, mai bine ți iei un șeptar. Că ăla e Adevărat seria că 7. s-ar putea să fie la același preț, nu zici rău. Și cât consumă un 3 litri de la? Plus că încă plătește la creditul de primul impozit. Salutare, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi avem la prezentat o Dacia Sandero Stepway 2026 în echiparea Extreme. Vom face o scurtă prezentare a mașinii cu exteriorul, interiorul și mai apoi o vorbă de condus. Mașina a fost oferită către Euromotor Brașov, care sunt dealer oficial Dacia, Renault și Nissan, așa că dacă sunteți în căutarea unei mașini, îi puteți contacta. Vom începe cu exteriorul. Față de modelul precedent, avem aici farurile schimbate cu acest pixel, dacă l-aș putea numi așa în zona aceasta. Barul arată foarte drăguț. Profilul din lateral este similar cu vechiul model de la Stepway. Iar în spate, de asemenea, regăsim noua linie a farurilor. Vom deschide și portbagajul. Ca și spațiu, cam așa arată. Aceasta este o valiză de cabină, de avion. Eu aici că în cap cam 2 și un pic, nu știu dacă neapărat în cap 3. Iar de asemenea aici pe înălțime nu este un spațiu foarte mare. Avem 2 cârlige pe partea stângă, 2 cârlige pe partea dreaptă, iar sub banchetă avem rezervorul de GPL. Vom merge și pe locurile de spate. Începând din partea stângă, geam electric, aici un mic buzunăraș, o priză de încărcare în zona cotierei, banchetele dintr-un textil, iar aici un fel de burete. Și mai avem aici niște buzunărașe la ambele scaune. Vom merge și pe locurile din față. Mașina are un sunet de primire. O vom lăsa un pic să-și facă jocul. O și pornim. Avem geamuri electrice, oglinzi electrice de asemenea, tot în stânga butonul My Perso, volan încălzit și butonul de trecere pe GPL sau pe benzină. Computerul de bord este destul de simpluț și în funcție de ce dorești îți poate afișa diverse informații. Și totodată mai merge schimbat afișajul din partea dreaptă a ecranului. Tableta este similară cu celelalte modele Dacia noi. În zona aceasta avem climatizarea. Prin apăsarea acestui buton se trece climatizarea pe auto, în rest doar din răsucit. Aici avem un buton de overlanding, din ce am înțeles se dezactivează anumite sisteme astfel încât să poți să mergi în teren accidentat cu mașina. 2 prize de încărcare, aici de asemenea o priză de încărcare, un spațiu pentru telefon care are și încărcare wireless, schimbătorul de viteze, frâna de parcare, 2 cup holdere, avem o cotieră în zona aceasta, odată avem trapul care este acționată din buton, odată trebuie să facem așa, iar mai apoi din acest buton putem să deschidem și trapa. Cam asta e mașina în mare, vom face și un test drive cu ea. Am revenit de la volanul acestei minunate mașini, Sandero Stepway, alături de Marius de la Mașini Retestate. Salutare! Și o să mergem un pic pe centura Brașovului, în limita legală desigur. El o să se mai joace pe aici, că... Așa să vedem și noi un Navi, o treabă. Da, prima impresie despre mașină, îmi place cum se conduce, chiar se conduce foarte ușor. Într-adevăr, volanul nu e atât de exact. Poziția e înaltă la volan, nu avem mânere de care să țină pasagerul. Te cam ia un pic cu căuță așa dacă mai faci mult cu volanul stânga-dreapta. Cum se numește? Tangaj, nu? Sau cum se numește chestia asta? Rulu sau tangaj? Ruliu, mai degrabă, da. Este interesant că avem... 1000 metri încadrați-vă pe orice bandă și la sensul giratoriu folosiți a doua ieșire. Ok. Este interesant că avem cutie automată, asta voiam să zic. Dublu ambreiaj.
Ceea ce e o noutate, nu? Pe modelele astea noi de Dacia, că până acum doar pe Renault găseam. Dublu ambalajul, da. Da. Era rezervat mărcii, nu? Din păcate nu avem auto hold, pe de altă parte, dar are discuri și plăcuțe și pe spate, nu mai vine cu tamburi. Bine, asta fiind echipare Extreme, e destul de dotată. Echipările de bază, sigur, nu sunt chiar așa. Dar e o mașină făinuță. Să te duci cu ea la munte. Mergem la munte? Păi, e stepway, nu? E de off-road, are mod Da, chiar alunecos. am zis și de asta, că avem modul de... Trebuie și noi odată să facem rost mai pe weekend așa de una. Bun. Materialele sunt interesante, acum nu știu cât de bine o să se conserve în timp tot materialul ăsta verde. Cam așa, și pe scaune e la fel, sau aproximativ la fel. Problema pe scaune e că cam transpiri din cauza materialului. Nu e ideal pentru... Da, bine, e un fel de burete, nu? Din ce am putut da seama, așa, chiar Așa dacă pare. are ceva Da. textil pe aici, dar e mult mai puțin textil decât buretele ăsta. Asta e navigația mașinii, nu? Sau e Waze? Da, nu. Nu, n-am. navigația mașinii. Ok, arată bine. Și am mai văzut o chestie, merge să dai camera în mers. Nu, doar dacă ai nu. viteză Ok, redusă. ok, că n-am apucat să mă joc cu chestia asta. N-am mai conectat pe Android Auto sau Apple CarPlay, dar are și așa ceva în mașină. Și mai sunt câteva jucărele prin setări. Bine, ce discutasem noi mai devreme e că se vede un pic diferența față de Bigster, care e mai scump, pentru că acolo meniul ăsta e mult mai complex. Adică poți să faci mai multe chestii, ai și afișajul mașinii. Adică se vede că e un model entry level pe gama Dacia. Dar în rest, nu știu ce ți-ar putea lipsi la ea. Motorizarea, fum. Asta ne lipsește, uite. Nu avem și noi o fumătoare de asta. Păi Să facem carne. decât să-ți iei o Dacia de nouă, mai bine ți iei un șeptar. Că ăla e Adevărat seria că 7. s-ar putea să fie la același preț, nu zici rău. Deci, doar nu vrei mașină nouă, ești fraier, știi? Și merge și el la consum, știi? Evident. Tu și cât consumă un 3 litri de la? Plus că încă plătește la creditul de primul impozit. Corect. Referitor la consum, am resetat înainte să plecăm pe centură. 6.2 consumul, bine, undeva cam pe la 5 văd că stă pe calculatorul ăsta în timp real. Acum, noi am mai și mers puțin accelerat, mai cu frânări, n-am mers neapărat constant, pentru că nici traficul nu ne-a dat voie. Dar e de menționat că s-ar putea să mai scadă mașina, având totuși doar 800 de kilometri. Da, și noi nu am mers pe GPL, pentru că avem rezervorul gol de GPL, am mers doar pe benzină. Deci probabil mai... și fără ecomod, ca Da, și da, aici în partea asta. Deci probabil mai poți să salvezi un 0,5, 0 ceva din tot consumul ăsta. În rest, nu știu, ție cum ți s-a părut așa la prima interacțiune? Destul de moale, să fiu sincer, și cam asta și vrei până la urmă, mai ales în echiparea asta stepway. Da, nu este fana virajelor și a mersului un pic Exact. mai accelerat, dar nu despre asta e vorba, nu pentru așa ceva cumperi un astfel de model. Bine, majoritatea cred că îl vor lua pentru oraș, pentru borduri. Exact, Adică, exact, da, cam și acolo că e arată un pic mai bine față de un Sandero stepway. Sandero normal. Normal, Normal, așa. da, și ăsta este exact. Cred că cam despre asta e vorba. Decentă și pe partea de antifonare, nu extraordinară, dar evident vorbim de o mașină mică, clasă subcompactă, Da, nu poți avea asta așteptări foarte mari. la viteza asta de 90, buge puțin pe aici, dar în rest nu e atât de gălăgioasă. Și mă gândesc eu că și pe la trapă s-ar putea să mai auzi ceva zgomote în rulare. Chiar asta am uitat să menționez în prezentarea mea, că trebuie să ai în vedere și mentenanța trapei, dacă tot ai dat banii pe ea. Corect. Că trebuie curățată și glisată. Dar aia e. Da, drăguță, ca mașină, n-am. Bine, bugetul este asta pe care o conducem 20.000
Extreme și ea pleacă de la 16.000. 16.000. Da, bine, nu e cumva aceeași mașină aia de la 16.000 cu asta, dar pentru o mașină nouă, în banii ăștia, nu cred că mai e altă alternativă, în afară de Dacia și Logan. Clio a devenit 18.000, deci... Posibil să mai găsești, poate, nu știu, de pe la producătorii din China, dar nu sunt neapărat la curent cu tot ce oferă ei în prezent ca să mă pronunț. Dar altfel, da, au cam dispărut și subcompactele de pe piață. Mai aveai înainte, nu știu, un Hyundai i10, Da, acum nu mai e, clar nu mai e. a venit și prietenul și a oprit și el mașina, tot pe prima bandă pe centură. Sunt curios dacă au pus triunghiul de data asta. Prima parte o găsiți în clipul lui Marius, care a mers pe cealaltă parte a centurii și... Dacă vreți să înțelegeți despre ce vorbesc, da, bine, la mine o să apară mai târziu prezentarea pe care am față de aceasta. Mă rog, revenind la mașina noastră. Da, nu prea mai ai foarte multe alternative oricum în clasa subcompactă și, cum ai spus și tu, mai ales la prețul ăsta. nivelul ăsta exact de preț. Deși, dacă stai bine să te gândești, că sunt convins, foarte mulți vor spune că sunt mulți bani, 16.000 de euro. Și ok, poate că sunt, dar iarăși punem în balanță că e o mașină nouă până la urmă. Exact, care vine cu garanție, vreo 3 Da. ani mi se pare că vine în standard, dar mi se pare că au și garanție extinsă vreo 5 ani. Asta nu știu sigur, dar Da. când am achiziționat eu Renault-ul la câțiva ani, așa era și la Dacia și la Renault. Însă ce vreau să spun e că până la urmă, dacă nu vrei să iei varianta de bază, că ți se pare că lipsesc niște lucruri și în egală măsură tind să fiu de acord, diferența între 16.000 și 19.000, că poate nu ți iei neapărat cu trapă, nu ți iei neapărat toate opționalele disponibile, nu e chiar atât de mare. 3.000 de euro mi se pare decent în contextul în care primești destul de multe pentru banii pe care îi plătești. Adică ai, în echiparea asta ai volanul băcat în pielea asta artificială, ai cutia automată, un mare plus din punctul meu de vedere, chiar dacă vine cu mentenanță și potențiale probleme pe mai târziu. Climă, pe care eu Climă pe automată. orice mașină. Da, exact. Asistență la unghiul mort, volan încălzit, pornirea din buton a motorului și accesul în mașină fără cheie, Scaunele încălzite. scaunele încălzite, multe iarăși chestii. exact. Plus că pe Sandero, din ce am mai discutat noi mai devreme, au clipsurile astea unde poți tu să-ți pui diverse accesorii. Da, eu clipul Asta zic, și mai e unul în spate. Pe în spate, cotieră, mai unul exact. în portbagaj, pe capacul portbagajului. Da, ceea ce e interesant, adică poți să adaugi anumite accesorii, să ți le customizezi în funcție de ce mai ai nevoie. Nu știm exact ce accesorii poți neapărat să-ți iei, dar Mă uitasem la un moment dat, sunt din astea coșulețe, în spații de chestii. depozitare sau lanternă, să poți să spui acolo pe capacul portbagajului și îți luminează în jos când e portbagajul deschis. Sunt câteva chestii interesante. Și la prețuri decente în contextul în care sunt accesorii originale de reprezentanță. Da. Și un alt avantaj pe Extreme, barele transversale. Că practic le ai și doar poți să ți le muți și să ții în portbagaj. Sunt modulare, exact, Exact. da, nu trebuie să mai dai banii separat pe prinderea pe mașină. Da, să zic, mi se pare o mașină practică din multe puncte de vedere. Nu e neapărat să te dai la curse cu ea cu 1-2, dar pentru oraș, pentru o ieșire undeva overlanding, ceva nu foarte exagerat off-road, mi se pare Te foarte duci la bună. bunica la țară, hai zi-o pe aia dreaptă. Asta zic, adică e bună. Garda la sol înaltă, din nou să nu atingi cu ea. Păi, e un pseudo crossover, cum îmi place mie să-i spun. Nu are veleități de off-road, nici măcar de soft-road, dar arată că ar putea mai mult decât poate reușește în realitate. Exact. Na, în mare parte cam asta e mașina. Sperăm că am atins cam tot ce ne interesa sau ce vă interesa. Dacă v-a plăcut, un like, un share, un subscribe, vă las și canalul lui Marius și în descriere. Puteți să mergeți și la el să procedați la fel. Și ne auzim data viitoare cu alte prezentări. Salutare!